Neața, dragilor, și bine vă regăsiți la un nou video. Astăzi vreau să vedem împreună cum rulează colosalul și noul joc Crimson Desert pe consola ROG Xbox LIX. O să trecem evident prin absolut toate setările să vedem dacă așa nebunie de joc se poate juca local pe o consolă portabilă. Și la final o să vă și arăt cum putem juca jocul ăsta la setări absolut maxime pe consola asta, folosind alte mijloace. Gata cu vorbăria, hai la joc! Deci, pentru început o să lăsăm evident consola tot timpul pe modul de turbo. Rezoluția o să o punem pe 720p, fiindcă e destul de clar de ce, și în rest cam astea setările, iar în rest alte chestii ținând de frame generation și astea o să le rezolvăm din joc și putem să și dăm play. Lego. No, bun, dragilor, suntem în joc, hai să vedem cum arată setările și ce putem scoate din consola asta. Ok, pentru început evident că o să începem cu rezoluția 720p, nu cred că e mare spoiler că nu prea avem ce căuta mai sus și da, pentru început o să lăsăm fără niciun strop de upscale, iar mare surpriză din nou, toate setările, eu am mai testat și pe altele, toate setările vor fi la absolut minimum pentru început. Deci da, astea setările pe minimum și la accessibility evident că am pus blur intensity pe off, adică pe 0 și da, la particle effect quality haideți să lăsăm totuși pe ăsta pe la 50%, iar evident depth of field o să lăsăm pe off. Astea toate le dăm apply, cu toate setările astea făcute ar trebui să meargă jocul chiar decent, zic eu, așa că hai să vedem cum îi pe rezoluția RAW la 720p. Momentan, în meniuri se pare că avem 60 de cadre pe secundă, evident că aici nu prea are ce să încarce decât animația asta trippy. Ok, aici se pare că n-are multe de încărcat jocul în scena asta. N-am eu cea mai faină îmbrăcăminte, dar nu ne holbăm la aia, să văd și niște glitch-uri care efectiv nu îs de la nimic cu AI-ul, efectiv cred că așa e engine-ul jocului, nu știu, în fine. Se pare că deja suntem pe la 47 de cadre pe secundă, doar că nu o să facem testele de performanță aici în cer unde am rămas eu blocat cu misiunea, fiindcă nu pot să joc mai mult. Și da, suntem în Hernan, dragilor, fiți atenți, avem 45 de cadre pe secundă, nu-i maxim de frumos, dar îi jucabil. Pe ecranul de la ROG Ally se vede chiar decent. Evident că dacă v-aș înregistra și probabil o să vă și înregistrez să vă arăt la final cadre cu Elgato, deci gameplay direct pe ecran să-l vedeți și voi. Îi, cam sub cam orice critică, nu-i de privit așa ceva, dar pe ecranul de la ROG Ally, fiind ecran mai mic, se vede chiar decent. Eu zic să luăm calul și să pornim, o să folosim doar o zonă pentru testarea jocului, adică nu o să mă plimb în zone diferite ca să ne putem face un pic o idee, nu o să fie vreme la fel și toate cele, și să nu-mi iau și bounty sau ceva. Fiți atenți aici când ne deschidem view, avem 42 de cadre pe secundă, dar să nu uitați, suntem pe performanță RAW în 720p. Deci ce avem noi acum e render pur, fără AI, la 720p. Sincer, îi aproape jucabil, doar că, față de cum joc eu pe PC, îi cam sub orice critică, cum se vede, dar nu aia e ideea videoului. Bun, vedem că o ieși și un pic de soare, eu ieși în spate, stați-mă un pic să vedem cum arată. În spate aici avem întotdeauna o baltă pe jos fix unde sunt ăștia. Dă-te, bro. Asta e apa, cică. Când ești lângă ea, arată mai decent din câte văd eu. Nici și lumina acum e și soarele, e mai fain, ok. Când ești la depărtare de balta aia, arată, zici că e nu încărcat jocul acolo, în fine. Dar da, fiți atenți, arată frumos și dăm un pic de galop. O să ne plimbăm tot pe zona asta și pe creasta asta a orașului ca să fie cam la fel scenariul de testare a cadrelor pe secundă. Aici are destul de multe de încărcat jocul, cei drept, toate căsuțele astea și mâți și animalele și vegetația și tot circul. Da, mai are scăderi un pic. 45, dar e destul de stabil și asta după toate update-urile alea de performanță să mișcă mai decent, chiar și pe PC-uri cu plăci video și de alea să mișcă mult mai bine. Pe PC-ul meu am câștigat cam vreo 15-20 de cadre pe secundă în plus, deci da, hashtag respect. Bun, dragilor, cam în zona asta se pare că avem 40 de cadre pe secundă, 45 până pe acolo. Bun, astea fiind zise, haideți să vedem ce putem face în următoarea fază. Ca să mai câștigăm niște cadre pe secundă, haideți să activăm upscale. Avem, din păcate, numai avem FSR 3.1, punem pe quality, nu punem anti-aliasing pe rezoluție full, ne interesează un pic de ajutor de la AI și asta o să obținem prin upscale din ăsta. O să încercăm imediat și cu frame generation, dar momentan hai să vedem cu upscale pe quality cum arată și câte cadre pe secundă avem. Deci avem vreo 45 și fiți atenți, am câștigat vreo 10 15 cadre pe secundă în plus, 10-15 cadre pe secundă în plus și jocul e un pic cam foarte, nu pixelat, e foarte, nu știu,
firele de iarbă pocnesc, parcă, e cam ciudățel, to be honest, dar ne-am câștigat cadre pe secundă în plus, ceea ce e nice. Ok, hai să vedem cum arată băltuța, dar oricum nu influențează băltuța ce am făcut noi cu AI-ul, dar da, de văzut să vede decent și dacă chiar n-ai nici o soluție altfel cum să joci jocul ăsta și numai așa poți, îi pretty acceptabil. Cred că pe aici scădeam pe la 40, acum avem vreo 50 de cadre pe secundă, deci 10 cadre în plus. Avem și un pic de reflexii, chiar fiind pe minimum cu setările, nici ăla s-o crăpat fain. Deci da, băltuțele când ești lângă ele arată chiar decent, sincer. Fiți atenți, arată fain. Ok, no. Și cam așa avem cadrele pe secundă cu upscale pe quality. Hai să vedem. Upscale-ul nu o să-l las mai jos, fiindcă e sub orice critică am testat. Nu vreți să vedeți pe balance sau pe performance sau doamne fer pe ultra performance. Activăm AMD Frame Generation, doar 2 avem și hai să dăm apply și să vedem câte cadre în plus ne dăruiește AI-ul. Da. No, bun, dragilor, o dat crash, dar nu ai AI-ul, cu maxim de ajutor de la AI. Avem, mai înainte aveam 45 de cadre pe secundă, acum, big surprise, bro, avem 85 de cadre pe secundă și sincer, așa e chiar jucabil, maică. Deci, sincer, așa da. Evident că nu, efectele și toate nu știu cum, adică nu, setările tot îți pe minimum, dar, sincer, dacă chiar n-ai altă variantă și posibilitate, așa e foarte jucabil. Deci da, bine, aici, am crezut că e gheață pe jos, deci da. Aici urât arată apa de la depărtare pe minimum. Dar nu, cât timp avem 85 de cadre pe secundă, baza era 45, deci sau 40. Input lag nu simt efectiv aproape nimic să mă încurce la joacă, deci e chiar foarte decent. Acum cu artefactele e destul de sensibilă treaba, fiindcă nu văd nici din alea nu știu ce, mai ales fiind ecranul așa mic, nu te concentrezi pe pixel, că o să străbuiască operație la ochi. Deci da, așteptăm poate un pic să iasă și soarele sau să mergem, rămânem tot în zona asta, fiindcă efectiv pe drumul ăsta am făcut testele și pe PC și să vedem cam cum îs performanțele în joc, eu mă pe aceeași zonă și da, se pare că am câștigat clar dublu FPS și arată și bine, să mișcă bine, latența nu e mare, nici nu o simt, dar da, fiți atenți, o ieși și soarele și avem tot 80, 82, până la 85 de cadre pe secundă, super tare. No, nu sunt încărcate, ok, Glitchland, bun, no, n-am văzut asta, în fine, dacă merge așa bine, ce ziceți să facem? Haideți să încercăm totuși să urcăm un pic, de pe minimum pe low, deci avem toate puse pe low. Hai să vedem, dăm apply și să vedem cum arată jocul. Avem 80-82 de cadre pe secundă aveam, iar acum cu totul pe low avem, dragilor, 74-80. What? Bine, a ieșit și soarele, de aia se vede așa frumos, dar, sincer să vă spun, un pic mai bine arată. În depărtare nu prea avem ce să ne cramponăm de chestiile de la depărtare, fiindcă evident că nu sunt încărcate, dar wow! 80 de cadre pe secundă și suntem cu toate pe low, deci nu ar trebui să ne bucurăm prea mult, fiindcă nu știu ce achievement, dar fiți atenți cu frame generation și cu upscale pe quality. Bine, pe aici avem 80, deci acum avem vreo 70, am căzut la 69, 65, 66 era. Cât timp avem 60 de cadre pe secundă, nu-i oribil, deși baza la cadrele pe secundă ar trebui să fie 60 ca să activăm frame generation, dar momentan nou ne trebuie maximul de ajutor de la AI, așa că nu. Aș putea să mai încerc și cu lossless frame generation să băgăm 4x, dar aia e un pic cam aiurea, am încercat și să văd deja de la 3x în sus să văd artefacte ciudate și nu prea merită. Deci da, cam așa îi pe low când stăm pe loc și n-are de încărcat jocul prea multe. Avem 83 de cadre pe secundă. 90. Evident, dacă ne uităm în sus, crește la 120, parcă văd. Ce v-am spus, lol. N-are nimic de încărcat, sau când ne uităm în jos, iar la fel se face, 100 de cadre pe secundă, numai când are jocul de încărcat ceva în depărtare și mai multe chestii, îi rip, dar nu chiar rip total. Cam atâtea cadre pe secundă avem, dragilor, haideți să trecem și mai sus pe medium. Astea fiind făcute, o să dezactivăm evident ray tracing-ul, fiindcă nu avem hardware de așa ceva și, da, în rest lăsăm pe medium, să vedem pe medium sincer cum arată. Bun, suntem pe medium, wow, deja arată
sincer mai binișor, dar cadrele pe secundă sunt deja 60 fix sau sub 60. Input lag e un pic mai măricel acum, deci dacă vrei să te bați, o să iei bătaie. Nu o să bați după nimeni în stilul ăsta, dar no, de explorat sau de făcut armată de pisici merge. 50-53, oh my god, bro. Ok. No, o turba calul și să învârti în cerc. Bro, du-te drept. Și astea fiind văzute, suntem pe la 50. Haideți să vedem cum îi dacă urcăm ștacheta și ne ducem pe, nu pe minimum, bro. Deci eram pe medium, pe high. Cu ray tracing-ul pe off și totul bine, dăm apply și să vedem pe high câte cadre pe secundă avem. Wow. Ok. No, bine. 50 și o să mergem în 40 chiar acum, da, evident. No, bun, devine din ce în ce mai nejucabil. Input lag-ul acolo la el acasă. Bine, eu vreau acum să vă arăt ce poate consola asta. Și poate chiar multe, am putea încerca și pe modul de overclock. Sincer, nu prea recomand, fiindcă evident pe baterie nu o să ai nicio șansă pe modul overclock și chiar conectat la priză, mai bine recomand să-l ținem pe turbo. Deci da, îndepărtarea acum ce drept se vede foarte, foarte fain totul, dar cadrele pe secundă săracele de ele. Hai să vedem și la băltuțe, unde erau băltuțele, da, parcă, uite, pe aici ai ud. Fiți atenți, arată a apă. Bine, ideea e că și în joc, pe PC-ul meu mare, apa pe setări absolut maxime arată a gheață sau no, a sticlă. Dar no, nu ne cramponăm de aia. Dacă vrei numai să faci screenshot-uri sau să explorezi așa foarte chill și nu-ți trebuie mare mișcare, hai că s-ar putea. Ținând cont că pe console, pe PlayStation, modul de quality la 30 de cadre pe secundă sau 25, dar e foarte, foarte choppy și noi probabil am putea juca la 30 de cadre pe secundă, deși nope, nu, decât să joci așa mai mie nu joci jocul. E păcat de el. No, bun. Și evident că o să mergem până sus de tot, fiindcă why not? Deci eram pe high, hai să vedem pe ultra. Momentan o să tot dezactivez ray tracing-ul măcar el, fiindcă la efectiv ucide totul. Și da, în rest toate pe ultra și ăsta pe on, cum o vrut jocul. Probabil va da crash iară. Și avem... nici noi... What? 50, bro! Ce cauți pe la 60 de cadre pe secundă? What? Ok. Deci fără ray tracing nu-i chiar așa stricat jocul. Pretty decent. A fost un mic spike negativ acolo de lag. Dar da, input lag-ul vai de capul lui, ai de viața mea. Cred că numai dacă mergi drept și nu prea miști camera, atunci ai vreo șansă în ultra. Da, no. Merge și așa. Aici erau pisicile, unde mi-am luat eu pisici. What? Da, bun, dragilor, suntem pe la 50 de cadre. What? Ai de capul meu, cum se vede și pe graficul ăla de... No, am făcut prostia, mu. Bine. Îmi pare rău. Și pe graficul ăla cu cadrele pe secundă să văd glitch-uri. Mamă. Era să ajung la pușcărie că am rupt un gard. Vai, dar cum să încarcă ăstea, dar și pe calculator. Deci draw distance-ul vai de capul lui. No, bun, ăstea fiind zise, haideți să stricăm consola și să punem totul pe absolut maximum ce se poate, nu minimum, bro, maxim cinematic. Și cu ray tracing o să încercăm pe off, ăsta îl punem pe maxim, să fie efectiv totul maxim. Încercăm prima dată fără ray tracing și după aia cu ray tracing. Deci da, acum suntem cu totul pe maxim, vai de mine. Fără ray tracing, what? Să mișcă. Lol, bro, jocul ăsta... Deci l-a optimizat de numai, what? 50? Ok. Dacă tu zici... Da, no, input lag-ul e fatal. Aoleu, 40, scădem în 30, cred că... Sheesh! Da, no, temperaturile am văzut că consola chiar nu prea trece de 80 grade Celsius, deci... E decent, aoleu. Ce-a fost lag-ul ăla, bro? Aoleu, iar-i stric, iar-i... Nu. Deci, efectiv, e și greu de controlat calul la 30 de cadre pe secundă. Dar nu, așa nu-i de jucat. Eu acum vă arăt niște teste să ne dăm seama cât poate consola și cum le duce. Apa, în sfârșit, arată a apă și izvorul ăla la fel. Dar nu, fiți atenți ce frumos se vede, what? Poate am ținut cam ciudat consola cât filmam, numai... Nu am vrut să văd și eu ceva, cam ce fac, dar în fine. Și da, se pare cam atât, avem pe la 40 minimum și evident, haideți să stricăm, acum stricăm consola,
fiindcă vom activa Ray Tracing, nu avem ce căuta cu setarea asta pe consola asta, dar hai să vedem. Te rog, nu da crash. Nu a dat crash, mulțumesc. No, bine. Cine vrea să joace Crimson Desert în 20 de cadre pe secundă? What? Mai crește el, dar nu, n-ai ce juca cu Ray Tracing. Aoleo! Brodă! 30, mamă! Bine, asta e pur experimental ce vă arăt eu acum. Deci să nu vă închipuiți că o să jucați cu Ray Tracing pe consola asta și nici nu prea am avea ce căuta. Îs curios cu Ray Reconstruction, cum ar fi, numai din păcate nu-l putem accesa pe consola asta, nu știu care e faza cu setarea aia. Vedeți aici jos, probabil, no, e cam... Mie cu aia cred că am avea, cam 5 cadre pe secundă sau 0, că pe PC-ul meu cu RTX 4090 îmi ia vreo 40 sau 50 de cadre pe secundă, deci efectiv numere din astea de te sperii. Nu, în fine, dragilor, jocul arată superb de frumos, doar dacă stai pe loc. Deci dacă vreți să stați pe loc cu jocul ăsta, să vă minunați de peisaje și să faceți asta, e perfect decent. Stând pe loc, e frumos, arată bine sau nu, dacă vreți să faceți screenshot-uri, dacă vă duceți la locație, nici frumos arată, deci tot respectul arată absolut de vis. Nici copăcelul și lens flare-ul și bro, this is nice, arată frumos și dacă te miști sau vreți să faci niște înregistrări mai cinematice, eu zic că ar merge, uite ce fain. Niște mișcări fluide și nu știu cum umblă ăsta, dar zici că e videograf, efectiv are niște articulații de nici nu-i vezi pașii, uite. Mamă, ce fain să mișcă, uite-te, deci dacă vrei niște cadre din astea, la 30 de cadre pe secundă sunt numai bune. Și acum avem 50. În fine, no, da, de explorat, de bătut și de alte chestii nu prea ce face cu Ray Tracing-ul, dar uite că mere și așa. Astea fiind zise, hai să vă arăt ce setări aș face eu dacă ar fi să fie după mine, cred că. În principal, Model Quality l-aș lăsa pe medium și texturile fiindcă ecranul mic, dar la Shadow Quality l-aș încerca să-l duc chiar pe high. Lightning Quality iarăși, reflexiile nu prea pe medium ar ajunge, Water Quality iarăși nu vrem nu știu cât. Foliage, ăsta arată chiar nașpa dacă îl pui pe minimum sau pe low, fiindcă îți ține de iarbă și de toate cele, deci ăsta totuși pe medium ar fi ok. Volumetric Fog și pe ăsta l-aș lăsa pe medium. Effect Quality, aici am putea merge un pic pe high și pe Post Processing Effect Quality și ăsta pe high. Astea le simt că ar fi cele care îmbunătățesc vizual jocul cât de cât și Particle Effect Quality și ăsta l-aș lăsa totuși pe 100%. Și cu setările astea am putea să avem chiar cam 60 de cadre pe secundă când avem mult circ în jur și închem căluțul, așa îi chiar jucabil. Ok, mi-am luat o sabie șmecheră, hai să vedem cum e dacă tragem cu ea. Ok. Deci dacă te bați și sar în toate direcțiile și faci particule și circ, îi cam... Deși rămâne la 50 de cadre pe secundă. Astea fiind zise, haideți să vă arăt cum joc eu jocul ăsta, dacă ar fi să-l joc, la maxim de cadre pe secundă. Evident că vorbesc despre Steam Remote Play, dar da, dacă vrei să joci, asta ar fi o soluție foarte, foarte faină. Eu mă distrez de minune așa în casă când vreau să joc din pat sau ceva. Hai să vă arăt și ce setări am făcut la streaming aici. Deci PC-ul care face host are așa: Harder encoding, putem să-l activăm și ăsta, chiar acum văd. Și în rest, aici putem să dăm totul pe Beautiful Stereo, Default, ok, 120 de cadre pe secundă limita, fiindcă n-avem mai mult pe display-ul de la RGLI. Automatic Harder Decoding, HEVC Video și Low Latency Networking. Cam astea setările. Punem pe 1080p, fiindcă deja putem duce, nu ne mai interesează temperaturile și cadre pe secundă, fiindcă o să fie consola efectiv, o să aibă consum ca și pe modul de silent. Poți să te joci ore întregi, că face stream până la urmă. No, bun. Și astea fiind zise, haideți să dăm stream și să vedeți și voi ce fain poate să arate. No, bun. Punem rezoluția ecranului pe ecranul nostru de la RGLI, 1080p și evident avem DLSS pe Quality, Frame Generation, 2x, Ray Reconstruction, NVIDIA Reflex și evident că toate setările sunt absolut cinematic, ultra și tot ce se poate, fiindcă no, e PC, bro. Blur-ul tot nu-mi place și depth of field e activat. Și haideți să vedem cum arată așa jocul și chiar poți să-l joci de să te saturi. OMG, efectiv, no, ce să mai zic, merge de minune. Glitch-uri vizuale nu sunt. Deci, holy moly guacamole, ni. Deci așa să te joci, bro.
Avem și PC-ul. Închem și calul. 120 de cadre pe secundă, fiindcă PC-ul se joacă la cadrele alea pe secundă numai. Deci da. Dă mai aproape camera și nu fiți atenți. No, așa. Îmi place mie să joc când vreau să mai fac un puzzle sau ceva. Arată absolut superb de fain. Poți să faci ce vrei așa și tot. Draw distance-ul e oribil și pe PC. Fiți atenți cum se încarcă chestiile în apropiere. Not fun. Dar da, îi o opțiune absolut genială dacă vrei să joci Crimson Desert la maxim de setări de pe PC. În Steam Remote Play. N-am crezut că o să recomand vreodată treaba asta, dar chiar wow. Input delay e mai mic decât cât era pe consolă cu frame generation-ul consolei, deci, no. Cam asta am vrut să vă arăt astăzi, mulțumesc frumos pentru vizionare, nu uitați să vă abonați la canal și să loviți cu o sabie din Crimson Desert, buton de like și clopoțelul de notificări că se fac foarte tare din ghibul mic când o să mai alte videouri cu Crimson Desert, cine știe ce mai descoperi până el și poate vă ajut cu un tutorial sau chestii de genul. Mulțumesc frumos, dragilor, și eu o să mă duc să fac câteva misiuni sau să explorez așa din pat de pe consolă până Stream Remote Play, fiindcă e absolut fain de jucat așa și da. Mulțumesc frumos pentru vizionare, dragilor, take care și bye bye!